acum la minister. Încă din data de 30 iunie am atenționat ministerul că există, că sunt mari șanse ca să apară proteste spontane necontrolabile, deoarece s-au acumulat frustrări foarte mari în cadrul Ministerului Finanțelor și nu neapărat legate de vouchere de vacanță sau de bani, ci este legat de pur și simplu de sistem, de sistemul de carieră, de modul în care sunt tratați oamenii ăștia, de ce le se întâmplă de zi cu zi și toate lucrurile astea au venit bomboana pe colivă acum cu această ordonanță, în momentul în care noi încercăm să le spunem că ne trebuie o grilă de salarizare separată, ne trebuie egalizarea salariilor în sistem, că avem oameni în același birou cu salarii diferite și fac același lucru. Am încercat să vorbim cu guvernul de o lună de zile, nu ne-am ascultat și acum este un protest spontan care nu este organizat de sindicate. Colegii noștri nici nu vor să neapărat să fim pe aici și din acest motiv în țară la ora actuală au început protestele, colegii noștri din țară au ieșit și la proteste și atenționăm guvernul că este posibil să intre într-un blocaj financiar foarte puternic dacă nu ne ascultă. Și eu sper că în cel mai scurt timp să aibă capacitatea să înțeleagă că nu este vorba, dar reorganizarea pe care o gândesc, nu voucherele care înseamnă dacă unul are 10.000 și ia 1.400 sau 99 și nu ia 1.400, ci este vorba pur și simplu de o situație incredibilă. Și vă dau vă câteva exemple. Reorganizarea ce ar însemna? Desființarea birourilor. Desființarea birourilor ce ar însemna? Contribuabilul de la Sulina, în afară de colegul nostru care nu mai are capacitatea să-i facă nimic acolo și probabil că ar putea fi disponibilizat și asta este o durere, la Sulina tot contribuabilul ar trebui cu bani ca să ducă să-și ia un certificat fiscal sau să plătească dările la Tulcea. La Brașov n-ar rămâne decât undeva la Făgăraș un centru și numai la Brașov. Toți cetățenii din județul ăla ar trebui să meargă la Brașov sau la Făgăraș. Același lucru se întâmplă și în Iași și peste tot. Hei, lucrul ăsta este inacceptabil, pentru că și noi am pus depus jurământul față de nația asta și nu putem să ne batem joc. Avem o responsabilitate și noi față de ei. Ce posturi s-ar pierde? Nu știm exact, pentru că dânsii cum vor să facă este cam așa. Cumulăm două funcții de șef birou și șeful decide cine rămâne. Ei, lucrul ăsta nu se poate. Vom câștiga în instanță clar, pe de o parte, și pe de cealaltă parte nu este normal ce se întâmplă. Pentru că, pe lângă faptul că nu avem personal tânăr, faptul că din 2016 nu s-au făcut angajări, faptul că nu avem o lege care să ne apere atunci când ne ducem în inspecții. Și dau un exemplu. Mulți m-au întrebat, domnule, 10.000 bani puțini, sunt bani puțini brut și 6.000 net? Eu zic că da, pentru un inspector fiscal care se duce la OMV să-l verifice și să ceartă cu un avocat care are 10.000, eu zic că da. Și să ne fie foarte clar, dacă nu profesionalizăm sistemul ăsta, trebuie să înțeleagă și ministerul, și premierul, și guvernul, că dacă sistemul ăsta nu va fi profesionalizat, nu va fi digitalizat, nu vor fi niciodată bani la buget. Ați vorbit cu Marcel Bolos. Dacă în forma asta, ce faceți, grevă? Păi ea e pornită deja. Este formă de grevă spontană pe care colegii noștri au adoptat-o, nu este controlabilă de sindicat. Noi vroiam să pornim pe 22 la aceeași acțiune de protest. Între timp, colegii noștri s-au supărat și mai tare, au ieșit în forme spontane, pe care să vedem cum le controlează guvernul pe care l-am anunțat. Nici mâine nu vor fi deschise direcțiile de finanță? Eu cred că mâine va lucra cineva. Câte persoane au ieșit la protest? Câte persoane sunt în grevă? La ora actuală, la nivel național, din ce știu la prima mână, sunt 15.000 de persoane. Ce vă transmis, Marcel Boloș? Ați discutat? Până în prezent, domnul Boloș n-a transmis nimic. Bănuiesc că se consultă cu guvernul și după aceea vedem ce ne transmite. Cu domnul Heiuș. Am discutat de o lună de zile. Acum ce să discutăm? Ce v-a spus? Păi a zis că toate revendicările noastre sunt întemeiate. Știe că foarte mulți oameni pleacă din minister și din teritoriu pentru că se duc la salarii mai bune în altă parte și că o să vorbească și o să facă. Dar o lună de zile nu s-a întâmplat nimic și de aceea... Nu, nu. Ce vă spune aici? Nu știm exact dacă este sau nu, dar eu din câte știu, da. Financiar, dacă nu-și pierd locul de muncă, cât ar pierde oamenii? În jur de 700 de lei la salariu. Nu asta este problema, repet. Problema este fundamental diferită față de modul în care sunt tratați acești oameni. Faptul că politicienii dau vina numai pe noi că nu s-au făcut încasări în condițiile care ei fac codul fiscal, ei fac legile, ei ne obligă să facem o anumită legislație. Nu avem nicio vină pe chestia asta. Ce v-a zis domnul secretar de stat Fiuș la discuția cu tichetele de vacanță?
Poftim? Suntem mulțumiri cu privire la norma de hrană. N-are nicio legătură norma de hrană și cu tichetele de vacanță. Este o problemă de sistem, sistemică. De ani de zile sistemul ăsta n-a fost nici finanțat, nici promovat, nici un sistem de carieră, iar acum vine și răstoarnă ce s-a construit cât de puțin. Trebuie să fie dumneavoastră în acest context pentru a reforma acest sistem. În primul rând trebuie să aflăm, în primul rând noi nu înțelegem ce vor guvernanții, ca să pot să am soluții, trebuie să știu ce vor ei. Să fac economii cu ce? Cu 700.000 de lei la buget, pentru că dai niște oameni afară și atât? Pentru că dacă suntem finanțiști, o să vă spun cum stau lucrurile. Dintr-o economie care spune e gestionată de 8.000 de lei, pentru că dai niște oameni afară sau nu dai lucrurile astea, să pierd taxe la buget, taxe la sănătate, TVA, ceea ce înseamnă că rămân ca economie undeva la 3 milioane din ce spune 8. Pentru că așa e finanțat, așa circulă bani în economie. Lucruri care nu le spun. Și spun, normal, am făcut economie, 8.000. Dar cine a făcut proiectul? Ei, asta v-aș întreba și eu pe dumneavoastră. Oare cine a lucrat la proiectul ăsta? Că nu știu. Finanțe. Nu a lucrat la finanțe. Câți angajați ai finanților ar fi afectați de această măsură despre care ați spus? 22.000 de angajați. Dar oamenii pot fi dați afară, nu vor exista redistribuiri dacă se va ajunge la acest... Le-am auzit o anomalie, că iei un inspector fiscal și îl pui la trezorerie. Îl iei pe unul de la primărie și îl pui la vamă. Dom'le, să fim serioși. Noi ne chinuim să profesionalizăm oamenii și oamenii ăștia vin și spun niște aberații mai mari decât ei. Nu merge așa.